Făceam multe provocări înainte. Vreau să le zic aici dacă trecem de 3000 de puncte la oamenii ai mei, cel care va fi primul în top, MPV-ul sau nu știu cum se numește. MVP-ul. Bine? Nu, MVP. Nu, Ana, n-am 30 minute. Cel care va fi MVP-ul meu aici, o să-l pun la story pe Instagram. Dacă trecem de 3000 de puncte. Uite, îmi scrie cineva, Manu, cât mă bucur că vă văd iarăși vorbind una cu alta. Tot timpul noi am vorbit, noi niciodată n-am fost certate. Provocare de viteză, Bibi. Da. Veronica, cred că tu vrei la story. Doar 3 trandafiri, doar 3. Acum, 3 trandafiri, vă rog, toată lumea, 3 trandafiri. Mulțumesc. Încă un trandafir, perfect, super. Con Adriana, Veronica. O să intru cu ea, da, normal. Mădălina Maria. Se dublează. Follow la Simona Flori. Toată lumea, follow la Veronica. Ioana, îți mulțumesc. Tocmai ce am dat și eu fac. Mulțumesc, Veronica, te pup. Hai, Veronica, să trecem de 3000 de puncte, să te pun la story. Ți-am dat follow oricum și... perfect, trecem de 3000. Veronica! Ți-am dat follow. Îmi scrie un mesaj în privat, da? Că oricum trecem acum de 3000, că avem 2966. Mai avem puțin și trecem de 3000. Și dacă ești și rămâi prima, în top, oricum te pun la story. Caterina, super tare. Te pup, Veronica, mulțumesc din suflet. Auzi, Bibi? Da. Prima dată când m-am jucat, știi că apare acolo sus când dă cineva TikTok Universe din ăla? Da. Și cineva i-a dat la cineva. Și eu am citit acolo sus și am crezut că mie mi-a dat. Ce nebunești? Da, jucam cu pirui. Eu jucam cu meci cu pirui și am zis, pirui, mi-a dat cineva TikTok Universe. Dai seama cum a făcut. Posibil. Deci, mai multe. Veronica, tu ești prima în top. Dar nu vreau, Carmen, nu vreau singură, nu vreau. Bun, asta am trecut de 3000 și mă țin de cuvânt. Și astăzi am mai pus încă o fată la story pe Mari. Nu care poate, Amelia nu poate comenta. Ți se întrerupe un pic. Am mesaj, știi de la ce? Nu știu, de la net, Bibi. Aha. Să știi că am mai pățit așa. Da, Alin. Maria Georgiana, mulțumesc, Maria. Dați follow la mine la top 3, vă rog. Top 2. Da, ia fiind toate mămicile știute și neștiute. Lasă-mă, nu. Fă tu cum și tu. Da, clar. Iulian nu scrie chestiile astea, te rog frumos. Da, Lorena. Unde stai tu? Mersi frumos, Maria. Nu mai scrie de la rog. Ha? Bibi, ai pierdut. Trebuie să deci trebuie să întorci telefonul. Hai, un meci. Și să citești comentariile. Mamă, ce mișto se vede. Da. Excepțional. Uite și tu zici că sunt nebună. Și-ar vedea pantaloni și că dezbrăcată. Dar nu. Dar se vede mișto, Bibi. Știi ce-mi place? Că ți-ai păstrat talia. Chiar dacă te-ai îngrășat la picioare, talia. Stai un pic, că nu știu ce scrie aici. Bibi. N-am mai fost, un pic am fost. Nu te-ai dus la concert la Nu m-am dus. Manu, dacă sunt Maria
Georgiana, mulțumesc, Maria! Mulțumesc frumos! Stai că e ceva de vană. Dați follow la Maria. Manu, dacă sunt de mințe sărate, reții apă și te umfli. Lorena, ce cauți pe TikTok? De ce stai pe TikTok dacă bebelaș, dacă ai copii? Ce cauți? Știi de la mine pe live. Du-te și stai copii. Chiar dacă... Mai scrieți Oh, Maria Georgiana, nu după poză. Mulțumesc, Maria. Ce mă întreba Bibi pe mine cu dacă reții Nu, apă, să nu mai mănânci, că reții, dacă sărate, să nu mănânci, că, nu știu, te umfli, n-am înțeles bine. Dați follow la Maria, uitați aici. Chiar dacă sunt cu craci în sus. Bine, nu eu sunt cu craci în sus, voi sunteți cu craci în sus. Sau, uite... Veronica și Veronica, nu-i lași mesaj, te rog, pe TikTok. Mă zici că e greacă limba asta. Avem provocare de viteză. Haideți acum că batem pe Bibi. Mio roman. Măi, ce ai scris aici? Că nu înțeleg. Da, are rău de tot. Nu înțeleg. Dacă mă supăr, mănânc și pe tine. Bibi, crești ca și... La 2 grade. Nu înțeleg. Aoleu, Alin, mulțumesc, Alin. Am deținut bine, da? Alin, mulțumesc. Hai, dați follow la top 3 la mine. Bianca, mai, VB cu... Completă. Nu. Eu ce-am citit. Bibi, nu te ai... nu, stai tot ăla. Stai, mă, că nu mai înțeleg. Ne bate Bianca. Aoleu, șapcă, mulțumesc. Cine mi-a trimis, mă, că nu văd? Maria! Maria, ce mi-ai trimis aici, Maria? Acum văd. Maria, nici am văzut că e provocare de viteză. Mulțumesc. Măi, nici nu... Robert! Nici măcar n-am văzut. Mulțumesc, Robert, aveam 35 de victorii. Și le-am pierdut meci trecut. Maria, mulțumesc, dau follow la top 2. Robert Maria, nu apare în top 2. Eu nu prea văd bine. Se vede că Nu, ce mă? Nu. Acum Ce scrie? îl sute pe Robert la greu. Robert. Bianca mai... Să fii mândri de tine, Manuela, cu mica e de pe minuni. Mihaela Andreea, așa e, chiar sunt. Doamne, ferească Dumnezeu. Manuela, este o mică superbă, să fiți fericite amândouă, te pupăm. Da, și eu, dar nu prea înțeleg aici. Ce fac? Măi, am văzut bine Robert sau n-am văzut bine? Că nu mi-apare aici Robert, de ce n-apare aici? Și aici sus? Adelina, te pup, mulțumesc. Dați follow la Maria și la... Dați follow și la mine, la Veronica Ștefan. Mi-ai făcut poză. O chem pe Bibi, sigur că prins. Deci, bună seara lume. E Robert 062. Mulțumesc! Exact cum faci tu, Lorena, exact asta faci și tu. Ce cauți pe TikTok dacă ai copii? Te stai copii. Chiar dacă foarte bine. Dar ce înseamnă? Dacă ai copil, acum trebuie să te încui în casă să... O zis că și dacă doarme, trebuia să fiu acolo, să mă uit. Dar bravo ție, Manu, că intri pe TikTok și mai socializezi cu lumea, mai... Doamne, frește, ce minte. Auzi, Bibi, dar eu cum pot să blochez? Eu pot să blochez. Mulțumesc. Gata, a câștigat Bibișor. Da. 10.000. Mulțumesc! Doamne, dar ce greu era să scrie Robert. Dar ce ai făcut? Nu. Bună. Da, are contul. Robert, ți-ai făcut contul privat. Gata, te ascult, nu te mai vede nimeni. Hoțule. Trecut un minut. 1 minut, i-am crezut că tot meciul. Tu, Manu, dar nu mi-ai zis că tot meciul. Ba da. Tot meciul. Ok, am crezut că un minut.
Nu, tot meciul. Bună seara tuturor, bună seara. Așa, dați follow la top 2 la mine. Mulțumesc, mulțumesc. Așa, asta să mai citesc aici. Dar nu știu cum pot să fac. Explicați-mi, vă rog, din suflet. Apeși pe față, da, pe profil. Da. Apeși pe profil, dai manage, dacă l-ai, în ce limbă l-ai? Dă-i în colț acolo unde scrie, orice scrieți în orice limbă. Manage. Sau manageriază, sau nu știu cum ai tu. Da. Ai găsit? Da. Roxana, nu mă interesează comentariile ăștia. Comentariile astea. O să dau mut, că nu stau să citesc așa. Adică mi se pare răutate. E treaba fiecăruia ce face, viața fiecăruia. Nu vezi tu de treabă ta, tu, fata, dar tu chiar nu înțelegi că există karma pe acest pământ. Are mai mulți, eu nu. Dați follow și la Goat XRX. Nu știu un nume mai normal, că nu știu să zic. Și la Maria, vedeți că sunt acolo la mine sus amândoi? Așa. Da. Nu, pe mine nu mă interesează. Dacă aud comentarii urâte despre Manuela, eu o să dau mut, pentru că nu mi se pare normal, frumos. Mă bucur că discutăm. Dar normal, cum să nu discutăm? Cum să nu discutăm? Iubirea e mare, ce vrei. Unele, știi ce vor? Vor la tine să te vadă la pat, înțelegi? Să-ți fie rău, să fii obosită, să nu te arăți, că multe fete după naștere stau ascunse sub pat, înțelegi? Alex, ALF, mulțumesc, mulțumesc frumos! Iona, te pup, Ionela. Dați follow la Alex, ALF. Ionela, 0, dați follow. Vor să te vadă la pământ și le înțeleg cum intră fata asta pe TikTok, cum intră fata, de ce se arată fata asta? Noi trebuie să stăm ascunși. Exact. Asta e frustrarea, înțelegi? Bibi, da. Voiam să te întreb ceva, că am citit ceva undeva și nu mai știu. E și în proiectul ăsta nou, Casa Dragostei? Casa Iubirii, da. E extra pe online, facem culisele iubirii. Da. Vorbim despre emisiune, o să vină concurenții care au fost eliminați, o să facem mai multe chestii frumoase. 6 trandafiri. Provocare. Mulțumesc, da. Alin, Bianca, vă mulțumesc. Mulți. Dați follow și la vă rog, cine mă ajută la meciuri. Dați-le follow. 2. Haideți încă unul. Încă unul că ne bate Bibișor. Care îi scrie încă trandafiri. Rex. Haideți cu trandafiri încă unul. Gata. E făcut bravo. Și acum se dublează punctele. Mulțumesc, mulțumesc, Goat, mulțumesc. Acum se dublează. Oh, Florin Murzan, bună, mulțumesc. Da, este emisiunea mea, păi ea știe și-o dat seama, adică am zis. Acum se dublează toate punctele. Hai că acum se dublează punctele, este momentul vostru. Mulțumesc, Robert! Ai rezolvat problema, Robert, se pare. Și Florin, mulțumesc, băieți! Ca te din suflet, Ionela. Am băieții cu mine aici. Am băieții cu mine, m-au ajutat, m-au susținut mereu. Și îi respect și îi iubesc. Bianca Mitache, mulțumesc! Și mulțumesc tuturor care îmi dau toate... Așa e, Rectina. Ai dreptate. Și follow aici la primul loc. Bibișoară aici. Te pup, Bibișoară. Îmi scrie o bișoară de-a ta. Nu-i dau, Ili, nu-i dau. Bibi, dar mai există bibișorii ăia mulți? Există. Stau aici. Terorizează? Stau aici cu tine. Terorizează pe haterii tăi? Da, dar tu crezi că unul descrie comentariu urât, pac, e blocat. Pac, începe toată lumea. Și îl iau, și îl înjură, și îl... Până la urmă. Da, intră în gura lor, nu e bine. Păi, da. Cine are curaj să bage? Eu n-aș avea curaj. Lena, mulțumesc. Vă mulțumesc frumos. Nu îi dau provocări la mamă.
Nu-i dau. Trebuie să o protejăm. Deci mi-amintesc de prima mea relație pe care am avut și am prezentat-o tatălui meu. A fost singura relație despre care a știut, pentru că am făcut cunoștință și așa. Și în momentul în care m-am despărțit și i-am spus tatălui meu că sufăr, așa, i-a spus mamei mele, Alex, mulțumesc, haideți să avem grijă de Bibi, haideți să o lăsăm să stea relaxată, să nu o supărăm mai tare. Așa și eu cu Manu. Haideți acum să nu o deranjăm, stă bine unde stă. Vau la primele 2 locuri la mine, mulțumesc. Bine, jucăm un meci? Hai, încă un meci și... Da, mă, te las. am ajuns pe 98, nu știam. Oricum mai sunt 30 pe top. Da, cum să ne sun? Nu știu de ce mă spion. Păi trebuie să aduni anumite puncte ca să intri în top. Adică, nu știu cum să zic. Punctele sunt alea tapurile? Nu, doar cadourile. Cadouri. Da, doar cadourile. Bună, Dana. Alex, mulțumesc pentru pa. Uite, Alex, am dat și follow acum. Tabu Cristina. Dați și lui Alex follow. Mulțumesc, Tabu Cristina. Și lui Goat, Alex. Deci încă o dată, puncte. Da, eu grămadă, bravo, ai făcut mulți. Pe primul îl pun la story. Cu mine vorbești, Bibi, că am făcut mulți. Nu. Nu, fată, nu, îi vorbeam aici cu... Tu nu știu câte persoane te urmăresc? 72. Da, și la Manuela follow, intră și ea pe TikTok, mă bucur să te văd. Intră și pe aia. Tu contul ăla mare, aveam 256.000. Pe TikTok? Contul vechi al meu, cu 206.000, l-am pierdut. Da, mă, dar care cont? Ăsta de TikTok sau altul? Da, de TikTok. Ok. Și eu pe care sunt acum mai nou. Păi să-ți dea lumea follow și când nu mai intră la mine, să intre la tine. Alex, mulțumesc! Să mai intre pe la tine, să-ți dea un tap-tap să te ajute. Ar fi super. Nu știam, Robert, că ți-ai făcut pe privat. I-am dat. Mulțumesc, fetele. Haideți mulțumesc. Nu vreți să o dar ne bate ea. Dar totuși suntem de speranța. Nu îți pierde speranța. Da, bă, Cristina, mulțumesc frumos, Cristina. Dați-i follow. Cristina. Un pic așa îți cade pe alocuri. Cum? Îți cade semnalul pe alocuri așa. Mădălin, Da. mulțumesc, Mădălin. Frumos ultimul TikTok, mă bucur. Mersi, Mihaela. Mă bucur că vă place. Vă pup. Să vină și Miha, să vină Flori, să vedem ce scriu pe aici. Haideți cu tap-tapurile. S-a format și cuplul. Sunt pe 97! Yay! Mulțumesc! Bibi, dar cu ce? Asta ce înseamnă? Că intri în clasament, adică îți dă ceva? Nu îți dă nimic. Numai sunt gen pe toate persoanele din România care au scoruri mai mari, știi? Te pup, Claudia. Și sunt pe 97. Nu, m-am dus. Bibi, dar unde văd câte puncte am eu? Unde pot să văd? Când o să ieși. Da? Acolo unde mi-arată și sol și alea? Da. Nu la sol, la...
Nu analiză. Da, la statistici. Statistici. Luce Statistici. Pavone, mulțumesc. Da. Unde sunt statisticile? Vezi cât ai făcut tu în ultima săptămână, știi? Aha. Și gen cât ai făcut în seara asta, uite, dacă tragi așa într-o parte ecranul, poți să vezi de cât timp ești pe live. Stai că Uite, fii eu am atent de 13 ce am mii de scris aici. vizualizări. Deci mai Ce? am nevoie de 102,7 capa diamante Cât? pentru a fi 102.000. 102.000. Nu e foarte mult. Lasă-mă nea și eu, Ili, dar nu da să intru. Nu e, adică e ok. Poate Ești le ok, fac. te apropii. Înseamnă că ești în top 200. Alex, mulțumesc! Follow la Alex. I-am dat și eu mai devreme follow. Ne-am bibișor. Ce, Robert? Ajut. Și ne mai auzim. mă Când trec bucur. pe la București, Ne mai jucăm. Da, Da, 100%. Vezi că m-am mutat, am apartamentul mai mare, stau și cu frații mei, te așteptăm la mine. Adică Vai, așteptăm. să-l pup pe Cristi. Vă pup. Vă pup și vă iubesc. Hai, vă pup. Și noi, pa, pa, pa. Hello! Deci, acum că suntem doar noi, vreau să vă spun că vreau să îmi fac o schimbare de look. Și că foarte curând o să vedeți o nouă schimbare la mine. Ia să-i dau. Ne jucăm pe Deci foarte curând o să vedeți o nouă schimbare de look la mine. Nu vă spun, secret. O să vedeți. Nu vă zic, curioaselor. Casian Ștefan, bună! O să vedeți, poate mă tund, poate îmi fac breton, poate mă vopsesc, poate orice, nu știu. Mă gândesc. Poate o să fac ceva, vreo intervenție la față. Poate, nu poate să intre. Ok. Glossul de pe buze este de la Fenty Beauty. Nu știu, Robert, o să vedeți. Vă țin pe jar. Poate fac șuvițe. Poate din nou Pantera Roz. Poate, nu știu. Sau multe alte chestii. Dar o să vedeți. O să vedeți, o să vedeți, o să vedeți. Nu vă spun nimic. Și ce-mi pare rău că pusesem. Adina, Adinuța, mulțumesc! Stai așa, Adina, că te iau de aici din top. Dați follow la... Intrați aici la mine să vedeți persoanele care mă urmăresc cel mai mult și dați follow la Adina, Adinuța. Fetelor și băieților, o să vedeți ce schimbare de lucru o să-mi fac. Sper să vă placă. O să vedeți. O să vedeți. Nu o să vă spun nimic altceva. Vă țin pe jar. Hei, Flori! Ia să-i dau și...